Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. S-a liniștit. Elena, ne activizăm protecția noastră. 1, 2 și 3. La ce nivel ne aflăm acum? 11. 11. Tema noastră de investigație de astăzi este civilizația și cultura. Te conectezi la această tematică. 1, Dar, 2 și 3. dar ce legătură are forma asta care se învârte? Că și acum o văd. Nu găsesc legătura. Și totuși are Este legătură. legat de civilizație sau de cultură, Nu. Este legată de informația lor care o de captează. informația care o... Captează, are foarte, foarte, foarte multe fațete. Are, în primul rând, conul. Are foarte multe fațete și are baza, dar nu e baza imediat. E un pic curbată, ca o Mhm. porțiune așa. Și după aceea este baza. Și aici are foarte multe fațete și culori. Și este baza, da, așa cum văd. Și Bine, acum văd legătura cu care merge spre Terra. oricum pe parcurs o să vedem care este legătura dintre cele ce vizualizezi acum și cu tema investigației de astăzi. Elena, civilizația sună ca un bâzâit grav de cablu electric sau ca ultrasunetul? Sunt combinate. Sunt combinate și se aude ca un huruit. La urmă, o, un sunet de ăsta ca un huruit în urechi. Mhm, Este sunetul dintre ele. mhm, mhm. Și îmi dă senzația că e un huruit și îmi formează ca și cum sunt decibelii foarte mari și ai senzația că scobește în ureche, în timpane au. Și s-a format ca o bulă de altă nuanță și în ele se văd foarte multe construcții de tot felul. Și când te apropii, sunt, așa zis, sunetele astea care sunt combinate. Și una și alta. Iar cultura sună ca un cântec a vântului printre stânci sau ca rezonanța liniștii? Nu, o informație însumată a unei
civilizații adunată, dat o formă a unei civilizații, exprimarea ființelor în zumzetul ăsta, a doua formă, care e și frumos și urât, cult și ură, manifestare și ură, că o văd în două forme de, de cei care sunt artiști, care manifestă creativitatea și cei care sunt documentariști, care intră în informația celor să traduc, cum cei care sunt politologi, care au cultura asta, istoriografia asta, redau informația și dau o anumită direcție mentală și emoțională și de aici este cuvântul Focusează, da? ură. Atenție. Da, focusează într-o direcție. Și aici focusează, dar sunt creativitatea și este bula mai mare și este o manifestare în toate direcțiile, dar nu focusează pe ceva anume a civilizației să se ciocnească între ele, bulele. Elena, Da. cuvântul cult și ura mai are și altă semnificație. Cuvântul ură poate este cultul luminii. Nu, aici mi-a apărut deci la nivel de civilizație mi-a apărut și Mhm, acum mhm. al doilea strat al culturii este religia care merge către o direcție și e ca și un cult și că îți propagă ura sau neacceptarea celorlalte culte. Cult și ura, adică o direcție religioasă și aversiunea față de altceva. Ce nu face parte din organizarea asta, deja intră în alte aspecte și respingere, ură și război. Dacă măsurăm vibrația civilizației în culoare, este infraroșu sau ultraviolet? Nu, nu e nici una, nici alta și văd mai multe și văd culori mai luminoase, mai stinse și chiar cenușii. Cenușii. Mhm. Da, că sunt bule care sunt cum să manifesta și văd bule separate total de Terra, trăite pe Terra, separate total de ea și sunt separat și sunt civilizații, văd că sunt total în rezonanță cu Terra. E frecvența asta care se unește cu totul, care face, așa zis, joncțiunea cu câmpurile morfice, uh, câmpurile originale ale Terei, să zicem, într-o formă sau alta, cu spiriturile, că trăiesc în rezonanță. Și au trăit. Acum văd că foarte puțini trăiesc cu adevărat în rezonanță cu Terra. Restul sunt către culte și atunci vor să o lege la ceva, la un zeu, prin ei să lege Terra. Dar ce culoare are cultura dincolo de spectrul vizibil? Divers. De la negru până la
Auriu, da, auriu este murdar. Este un cuvânt care însumează. Că de ea văd toate ratificate, tot felul de culte, culturi, civilizații, creații. Elena, cum activizează-ți perceperea corpului? Simte diferența cu corpul. Diferența civilizației este o vibrație în oase sau în piele? În primul rând, în vibrație energetică o simt și pulsează cu tot. Pulsează în oase sau în piele? Tot. Am un puls, nu. Pulsează corpul, pulsează pieptul și oasele au senzație de curentare. Mhm. Și mintea e, dacă mă raportez la totul, e ca un motor care turează la maxim până până bubuie ceva. Frecvența culturii este un tremur în chakra inimii sau urnicături de creștet? Nu. Este piept și gât și în corp, peste tot. Fiindcă are diferite vibrații și are straturi. Și în creștet nu deschide, nu deschide, nu înseamnă să fi culta și deschide conștiința de sine. E blocat undeva mai sus, nu neapărat că ești legat de creația originală, ceea ce ești. Are anumite straturi, de-aia văd straturi, nu sunt direcția către sursă. Nu neapărat dacă ai cultură sau ești cult sau sunt straturile cuvântului, nu sunt informația care sunt eu sursă. Sunt informația care sunt eu, o minte și civilizație din creația asta, din universul ăsta. Deci eu pe un plan care simți total mintea, corp, într-o formă sau alta. Nu te simți eliber, nu ești eliberat, poate luminat, da. Care dintre aceste frecvențe părăsește mai ușor corpul fizic după moarte? Păi depinde pe ce nivel ești. Dacă ai conștiința și îți păstrezi memoria, ți-o amintești în viața viitoare. Dacă nu, vii cu ea, cu memoriile în viața viitoare și să accesezi și frecvențele care părăsesc corpul cel mai repede, că mintea se uzează cel mai repede, fiindcă este celulă fragilă și poate fi polarizată. E în funcție de fiecare cum are țesutul. Țesutul, așa zis, sistemului nervos central în corpul fizic este cel mai fragil. Inima este ca o pompă electromagnetică și oasele este ca un câmp electric stabil. Și din punct de vedere energetic părăsește în funcție și de om, îți părăsește ori mintea, ori oasele sau când îți părăsește
pieptul, ori te eliberezi și devii conștient și transferi astfel informația, orice nu corespunde îți creează boală. Elena, cufundă-te în clipa de dinainte apariției umanității. 1, 2 și 3. Ce s-a manifestat mai întâi în planul metafizic? Impulsul către comuniune sau impulsul către supraviețuire? Eu sunt încă în putere la început. E impulsul de refacere și supraviețuire, de regenerare, fiindcă e spartă și e regenerare la un nivel mare. Și al doilea care l-am văzut mult mai încolo și l-a simțit. Al doilea care după supraviețuire. Comuniunea. E refacerea legăturii ei, de unde a plecat și care îi mai sunt surori, comuniune cu planete, stele care îi mai sunt surori. Și s-a format comuniunea. Este Prima dată cu celelalte și după mai aia a început întâi refacerea. impulsul către supraviețuire, adică spre civilizație, Pre, apoi impulsul mm, spre comuniune, care este cultură. nu impulsul spre refacere și după aia că sunt în timpul refacerii terei, dincolo de omenire. Și este primul pas al o legătură cu surorile. S-a format la nivel de planete și stele comuniunea și cu forma originală din sursă și după aceea formează straturi, primește apa și primește pe ea. Și nu e aici, nu mai este supraviețuire, aici este dăruire și experimentare. Încă vibrația originală nu s-a putut, aici în vibrația prima, nu s-a putut intra. Când se formează, nu se poate intra. Oricine nu poate intra. Doar cei care reformatează ființele care aduc plante, animale și nu este canibalism. Este comunitate. Adam. Și este distrusă. Mhm. Adam ara pământul și vorbea cu Dumnezeu, să spunem așa. Adam este mult mai târziu. Care a fost cauza și care a fost efectul? Nu. E prima hibridizare sub ce s-a distrus înainte. Ce erau înainte umanoizi, văd de mai multe forme ca experiment și umani în așa zis nu triburi, comuniuni
mici aduse ca experiment sunt lăsate libere, sunt liberi. Adam și Eva deja este nou om care este supravegheat de către cineva. A adus complex să fie folosit nu în rezonanță cu mama Terra, să schimbe fața mamei Terra de la origine. Din civilizație și cultură, care este cauza și care este efectul? Cauza este cea care o aveam în corp și cauza și efect. S-au produs în timp schimbările la ce experimentăm noi acum. Și noi ne raportăm la una dintre linii care au fost făcute pe Terra, linia lui Adam, un experiment. Adam și Eva și experimentarea pe anumitor linii de entități care au făcut experimente pe Terra. Și de aceea de acolo vine cult. Cult. Amintește-ți de Atlantida. La 3. 1, 2, 3. Ce a dus-o la peire? Dezechilibru tehnomagic sau uitarea strămoșilor? Dezordinea. Să facă prea mult, deja pierd cont. O mixtură atât de complexă încât n-am mai putut păstra controlul și a bubuit tot. A fost putut fi penetrată. Și a dispărut rezonanța cu mama Terra și vibrația originii lor. S-au raportat la ceea ce fac doar ca experimente, nu ca experimentare într-o creație. Să ia, să trăiască și să experimenteze în rezonanță cu ceea ce erau ei. Și-a bubuit totul. A fost un Ca dezechilibru tehnomagic, da? dezechilibru total și pe toate nivelele, și pe spiritual, și pe tehnologic, și pe medicină, că au coborât din spiritualitate, cum se face ziua de astăzi, într-o medicină a experimentelor neacceptate de Mama Terra. Și atunci s-a produs ruptura cu totul, fiindcă au ajuns la atât de așa nivel de vibrație joasă și de certuri între ei, cum este politica în care cea care o vedem noi astăzi și să reușim să fim detașați, vedem războiul, neapărat război, conflictele între ei. Așa a fost și cu ei. Așa a fost și între culte, între spiritualitate, în tehnologie. Fiecare a vrut să-și câștige puterea într-o formă sau alta și-a buit totul. Îți remintești la 3 de lemure. 1, 2, 3. Descrie senzația. Acolo civilizația era dezvoltată în cultură. Simți beatitudine sau stagnare? Sunt mai multe. Da, am intrat în forma asta de organizare înaltă, care sunt în rezonanță cu totul. Ei este tot bucurie, fericire, libertate, au la dispoziție tot, cu sapele limpezi,
Vai, ce frumos e aici, în zona asta. Este în rezonanță cu natura, da? Cu totul, cu mama Terra, cu natura, cu tot. Știu că o să bubuie, ei sunt pregătiți de plecare. Partea asta de aici, colțul ăsta de aici, care și l-au format și sunt pregătiți să plece, nu cu nave, direct deja, în formă energetică, au pregătite portaluri și ies direct în sus, către sursă. Au ajuns în nouă și mai sunt alte civilizații umanoizi și este o civilizație lângă orțul ăsta la alt al Lemuriei, mai tehnologică și mai, așa zis, arhaică, cum îi zicem noi, că sunt la noi oamenii care cresc mai în sărăcie, mai și sunt cei care au rămas astăzi. Sunt urmașii celor care sunt astăzi în locurile respective, în insule și marginile Mhm, continentului. mhm. Bine. Elena, la 3 privește ADN-ul. 1, 2, 3. Care Unde ADN? este ADN-ul uman? Da. Unde este aici codul civilizației și unde codul culturii? Păi nu. Codul civilizației și codul culturii sunt în memorie. În ADN noi? Nu, în ADN-ul rezidual. Mhm, rezidual. Uh, Sunt două chestii. ADN-ul civilizațiilor care este rezidual și unele care se leagă când activezi memorii active și se activează o capacitate sau o informație și te începi să te manifesti în felul ăla, ai deja activat, luat din ADN-ul deșeu și activat ADN-ul respectiv în telomeri. Este informația care ai memoriile, dar memoriile sunt nu sunt în ADN-ul fizic. Ele sunt în astea deșeuri care se plimbă și nu le găsesc. Sunt doar Sunt programe? activate, Sunt careva programe? nu sunt activate, sunt și programe stinse și se reactivează când vor în creierul reptilian, memoriile care sunt acoperite cu totul, dar eu le văd. Văd două forme aici a celor care sunt adormiți și e închisă bula asta, memoria, și totuși este în, în spirit și în conștiință și văd cu ele aprinse, aspuse frumos pe forma de conștiință care trece și prin corp și prin corpul energetic cu totul, sunt aprinse anumite secvențe de tip ADN-ul. Și ființa când vrea să-și activeze ceva, conștiința are anumite secvențe informaționale, nu putem să le zicem memorii. Memorii sunt ori aici, ori în ADN-ul rezidu, ori în creierul reptilian, ca programe. Dar aici sunt activate în corpul energetic și în spirit au deja astea de lumină. Niște, ca sunt, știi că mici așa zis rezistențe. Deja când este când este în corpul fizic, așa îl formează să primească informația mentalul și corpul fizic.
și se primește peste tot pe corp, dar într-un anumite comasat într-un anume formă ca informație pentru mental ca să fie redată. Și pulsează foarte tare aici. Aici este informația care este făcută o anumită structură energetică care ca să fie transmisă într-o anume formă. Poate, E strict pentru corpul fizic. Da. poate cultura să existe fără civilizație? Știi cum există fără civilizație, când nu mai e civilizație. Ți-a rămas ca informație experimentală și o ai. Asta nu-ți dispare. Și mm, pot să-i dau un nume. Este tot ce ai experimentat. Că nu e activă, este altceva într-o viață sau alta. Manifeste o formă sau alta. Sau îți dai drumul la o informație sau alta. Da, ești. Cultura este pentru a te experimenta într-o civilizație, a experimenta într-o civilizație sau alta, într-o anume formă, într-o anumită direcție, conform a ce te reprezintă pe tine și a ce ți specific ție și ca matrice. Într-o civilizație înaltă le experimentezi liber, într-o civilizație din matrix ești cam folosit cu energia respectivă și ți-e folosit. Da, Poate civilizația să existe fără cultură? da, da, că sunt mici. Așa cum există și animalele. Ele au putem să spunem că ele au cultură și sunt civilizațiile foarte înalte, care sunt doar informație. Nu ar putea să spune că e o cultură acolo. Ele doar devin informație. Cultura reprezintă un anume formă care dă drumul la o formă egotică, că este specific civilizației fizice. Că e ca și cum intri cu mintea fizică, cu mentalul fizic, ceea ce știi și intri, culegi informația de acolo cu mentalul ce s-a scris, ce s-a spus, ce s-a... Așa și poți să spui toate lucrurile astea și ce există în civilizația asta. Da, și eu chiar dă o senzație de ego pe ce privesc eu acum. Da, Dacă cultura este inima, iar civilizația este scheletul, care dintre ele poate trăi mai mult fără celălalt? niciuna. Dacă este doar scheletul, este ceva robotic. Dacă este doar inima, în civilizații fizice nu are susținere. În civilizația non energetice pulsează. Și informația există în câmpurile fiecărei ființe. Dar nu poate citi și nu se dă voie. Inclusiv în câmpurile terei. Dar sunt straturi care nu dă voie tera să fie accesate. Asta nu înseamnă că nu există. Deci una fără alta sunt incomplete.
Una fără alta nu mai suntem ființe umane, ca schelet nu mai suntem ființe umane și ca inimă suntem mai mult energetice și trăim în rezonanță fără tehnologie. Da. Imaginează-ți sistemul financiar și o oră. Ah, În care fenomen circulă energia și în care se acumulează și stagnează. Păi ora asta e desfăcută și e pusă un sistem aparat și cum merge, să duce tot în aparatul ăsta, așa zis, ca o aparatură, ca un sistem, că reprezintă aparatul ăsta, văd că se reprezintă sistemul un, o formă așa zis umanoidă foarte mare, dar e metalică, adică așa zis un zeu. Dacă îi desfac energetic, e sistemul inteligenței artificiale și în spate e ca cum vezi, se făceau dublurile astea ca în oglindă și sunt entitățile pe straturi, cele mai mari până la entitatea mare. Și nu e niciun sistem de stagnare. Merge o oră, începe de la primul, se dă informația care nu este lumină, circulă prin luminile astea, se încarcă energetic și se duce tot în aparatul pe dreapta. Știi, ca în sistemele mâinilor, una primește și una dă. Așa e, ăla primește o informație, ce să facă, cum să facă, circulă, se adună energie până se duce în celălalt, pe partea altă a aparatului și o încarcă. Da. Conectezi la secțiunea telepatică a puterii. 1, 2, 3. Unde vibrațiile sunt mai subtile? În cabinetul împăratului sau în chilia cronicarului? În chilia cronicarului, dar sunt de mai multe vibrații. Și eu văd că cronicarul este suflet și împăratul este o entitate care este luminat, care îi se încarcă cu lumină, ca zeu. În spate este sufletul foarte mare care descarcă informații și le scrie. Și în față e dita mai văd capul de păsăroi și de cau foarte mare, așa în față. Da, vechi, tot de Anunnaki vechi, dar tip păsăroi. Și cel scribu din spate este o lumină foarte puternică care descarcă informația și o scrie. Dar e ca o închisoare neagră care el stă aici și trebuie să scrie. Nu și înțelege, se simte închis, se simte și fascinat că dă informația, dar nu-și dă seama de ce. Eticheta este un grad al culturii sau unealtă a civilizației? Este o altă a civilizației fizice, stratificată în Matrix, și cu cât se zice că cultura o ai mai înaltă, cu atât ego este legat.
de mintea fizică, ego și stratificare în civilizație, într-o formă sau alta. În Matrix. Celelalte nu o văd cultură, o văd experimentare și rezonanță. E foarte multă lumină aici, rezonanță cu tot ce este și conștientizare și trăirea bucuriei, nu dualității ca aici, pe straturi. Da. Elena, te conectezi la 3 la arhitectură. 1, 2, 3. Cercetează vibrația unui baraj de beton și a vitraliului unei catedrale gotice. 1, 2, 3. Ce apasă pe umeri și ce trage în sus? Două energii diferite. E ca și cum vitralele gotice, când deschizi ușile respective, intri spre portalul respectiv. În casa entităților și portalul care l-a format catedrala și barajul e oprirea curgerii fluidice a terei, blocarea energiilor curgătoare. Este o chestie care blochează curgerea naturală a apei și împânzirea ei prin pământ, prin straturile ei și abundenței în același timp. Aceste blocare se referă la civilizație. Da, la civilizația din Matrix și am văzut ce blochează asupra Terei, ce s-a făcut tehnologic cu barajul, de a face în loc să se împrăștie natural prin straturile Terei și civilizația umană să pună pe locurile care iese la suprafața apa natural, urmează artificial curgerea și e ca o suprapunere. Civilizația are o altă vibrație și Mama Terra are altă vibrație, ca o suprapunere pe, pe, pe Mama Terra. Trăiește în alt, e ca o bulă separată. Și vitraliul lui Deschiderea ușii, se referă la întreb, cultură, nu? da, deschid o poartă care intri în portal cu diferite entități care au canale și eu așa le văd. De aia se numește cult, că acolo este un cult. Ce am primit informația la al doilea sens al cuvântului. Intri un cult, intri într-o lume a specific a entităților și a civilizației respective. Indiferent că este cu umanoizi sau umanoizi sau entități de toate, mai multe forme. Elena, Și în, vizualize... fa- și Mhm. în față, vitralile îți dă senzația, dacă mă uit la ei, cine primește cu adevărat îți dă senzația de dublură. Și sunt pe ele și anume ca și cu simboluri. Simboluri. Și atunci, cine se raportează doar mental și memoriile care se activează,
intră ca într-o lume culturală a cultului, a religiilor. Cultură și culturale sau culturală, urale, urale. Deci, sunt două cuvinte, cult și urale, se aplaudă Mhm. ca o formă de ce exprimă o manifestare și urale, ce le primește energia care o primește. Elena, imaginează-ți două talere ale balanței în clipa morții umanității. Pe unul Unei toți umanității tot sau unei civilizații. o civilizație. Pe unul toți zgârie norii și microprocesoarele, pe celălalt toate cânticele și rugăciunile. Care taler cântărește mai mult în câmpul energetic informațional al Universului? Niciunul, ca toți au făcut distrugere, numai că ăștia se roagă să ia extraterestri și tot ce de care aparțin. Și aici o fac într-o formă sau alta și sunt pe tot ce au acționat să distruge într-o formă sau alta. Și aici este frica și spaima și aici este greșeala eronată făcută în timp a civilizației văd că a absorbit totul, jos este negru, separare totală față de mama Terra. Și aici tot la fel, dar ca o comunitate care își dă puterea, energia să duce în sus să fie salvată și sunt navele deasupra. Și într-o parte și în alta. Și amândouă să duc la fund. Adică, cum să zice, colapsează. Că dacă știi, explodează una, văd tot aici, se produce ca ondă foarte mare și instantaneu și cealaltă se distruge din dreapta. Și religioși și cei care sunt atei și sunt cu experimente științifice, care merg pe știință. Se duc la fel. Numai că unele în grădini, unii în grădini, așa zis, grădini energetice, alții în laboratoarele de pe nave. Elena, construim civilizația pentru a proteja cultura sau creăm cultura pentru a servi civilizația? Cultura se creează conform timpurilor stratificate și e ca o manifestare a timpurilor, toate timpurile. Și când le ia ansamblu, culegi informația. Construim cultura să ne manifestăm ca o civilizație pe întregul, indiferent ce este, că e pe negativ sau pe pozitiv. Și ele sunt stratificate pe religii, pe știință, pe, cum zicem noi, cultură, matematici, industrie, tehnologie, manifestare. Da. Care este rostul civilizației din perspectiva culturii? Este un cocon sau o temniță? Un, Cocon, un cocon. da.
sau te uiți. Depinde cum o iei. Pentru unii care au fost, cum s-ar zice, răsfățății soartei, este un cocon. Trăiesc care au bună iluzorie în, uh, în matrixul ăsta și pentru cei care au avut toate greutățile experimentării, este ca o închisoare. Și pentru cei care merg către așa zis iluminare și eliberare, tot închisoare li se pare. Numai cei care sunt conștienți de sine știu că sunt liberi oriunde, în orice sistem, că libertatea e construită din interior și eliberarea se face din interior. Da. Care este rostul culturii în perspectiva civilizației? Este o conștiință sau o piedică? Depinde ce tip de cultură e, ce tip de civilizație e. Dacă este civilizație cum este a noastră pe Terra din Matrix, este, cum să zic, foarte colorată și dacă este o civilizație luminoasă, se adună foarte multă lumină și ultima parte nu o concretizez, mai spun o dată Care întrebarea. este rostul culturii din perspectiva civilizației? Este conștiință sau piedică? Nu este conștiință în civilizații înalte și aici este ce experimentezi, durere sau fericire sau ce ești. Deci este ce experimentezi la nivel de matrix. Este și una și alta. Depinde pe ce nivel de conștientizare. Da, În cuvântul civilizație se aude rădăcina civis. Aceasta este frecvența mulțimii. În oamenii, oameni, v- văd. oraș cetățean, în cuvântul cultură se aude rădăcina cultus. Eu văd o menire strânsă cu o, o, un etaj, că știi, ca tip biserică, pagodă, dar este rotundă, nu are patru colțuri, este rotundă și este un pic acoperișul lăsat pe 1, 2, 3, 4 straturi și în vârf pe o parte e scara, dar nu în afara, în interior, pe mijloc, nu este unit sfera de acoperiș, merge ca o scară, tip lift, și în vârf este așa zis o formă de uman mare, dar intru și o formă de reptila o văd acum. Reptila este energetici care oamenii se adună la o formă de organizare, ca ca un cult. Și ascultă și merg cu, cum s-ar zice, cu gloata. Ai, ce mă mâncă corpul, sunt o felul de energii. Elena, pronunță mental cuvântul ordine la 3. 1, 2, 3. Or, A venit civul sau cultul? nu a venit Horus. Horus. Pasărea asta cu cioc care a stă înainte. Horus. Da, Horus. Pronunță mental
cuvântul sfințenie. 1, 2, 3. Poate aceasta exista fără civilizație? Sfințenie văd ca tot felul de forme de petera care sunt în rezonanță cu puterea să joacă și să bucură și să forme de vesele așa de și animale și umani care sunt în rezonanță cu natura și este așa zis o clădire care s-a degradat și nu le pasă de ea și ei trăiesc în rezonanță cu natura și vibrația originală și au bucuria aia. Și sfințenia e în omenire, ține de religie și îți îngreunează pieptul și e, cum îi zice, e învinovățirea și prin rugăciune, ca și cum te ușurează așa și îți dă senzația cineva te ridică la un grad de sfințenie, de la un grad și ierarhia entităților, adorația față de ele. Că văd că pe scara asta și sunt podiumuri tot mai jos și în funcție de tipul de adorație și cât au trecut niște trepte de vinovăție, prin rugăciune, prin plecăciuni, până ajung în picioare și merg către el și să uită în ochii lui, că așa zis, din fața lui. Și entitatea să uită la el așa. Și zice că ai ajuns la un grad de sfințenie. Nu, conștientizarea e diferită. Dar este o formă paralelă. Când ești liber, e vorba de conștientizare. Când ești prins într-o formulă de pe darea energiei în afară, pe cult, pe toate formele astea, se numește sfințenie, mai ales a religiilor. Și în realitate este manifestarea sufletului, fiindcă este pur și manifestă lumină. Ce limbă vorbește civilizația? Cea mai tare limbă care vorbește civilizația și mă uit nu într-o civilizație și veche, tot așa sunt, ci limba mentală. Mentală. Acolo sunt toate cuvintele, toate energiile și toate gândurile. Dar în De ce limbă vorbește cultura? creativă, într-un fel, și gândirea pe ansamblu ce există în totalitate în civilizația asta și mai mult. Și cei care sunt artiști în limba creativă. Egiptul antic. Pentru ei civilizația era o consecință a culturii sau invers? Nu, în civilizație s-a format o cultură, un cult și o cultură după aceea. Și tot felul de descoperiri, dar de fapt reamintiri se știe, ale culturilor. Cult față de anume, de un zeu, de o construcție, de o arhitectură, de ceva. Și cultul vieții veșnice, dar nu realizau că viața veșnică nu este în corp fizic, dar este cultul și informația adusă de entități pentru
lângă ei, să-și păstreze corpul și să mai aibă energie la corpul respectiv. Este ca un refugiu pentru entități când sunt atacate sau un atac și pleacă în mumiile astea. Că de aia de multe ori au senzația oamenii că unele dintre mumii sunt cu adevărat vii. Entitatea mai vine și mai pleacă din corpurile astea. Tibetul. Acolo nivelul de civilizație cotidiană este scăzut. De ce cultura lor este considerată una din cele mai înalte? Pentru că sunt la înălțime, pentru că acolo, acum s-au închis portaluri energii, tot felul de energii puternice, linii spații temporale, puncte, sunt puncte cu lumile paralele, lumile mai înalte și și joase și înalte. Și sunt veniți special ființele umane, nu neapărat foarte bătrâne, dar să manifeste bunătate și frica de știu că au o linie viitoare și e ca o pregătire, este viața care îl pregătește pe linie karmică pentru alte, pe o linie karmică de câteva zeci de vieți și sute chiar. Și 1000 văd pe o linie karmică și ei știu că vor să fie bine. Și pentru aia se pregătesc. Japonia modernă, o împinare înaltă. Ce au sacrificat din cultura lor pentru a deveni o asemenea civilizație? Au transformat-o, nu au sacrificat-o. Ce am spus și ce este Iacuța este moștenirea vechilor luptători, cum le zice, care aveau pălările Mhm. și aveau straielele din bucăți așa și cu cai samurai, Samurai. vechilor samurai, Iacuța. Și femeile care erau cele mai aveau Geisha. gheișele, erau zeițele, așa zis zeițele, femeile cu capacități, cum le numeau zeițele pământului. Și au format o ordine. Deci e transformată, nu e sacrificată, e transformată într-o formă sau alta, e urmărită agenda pas cu pas. Catastrofa tehnogenă. Ce se reface mai repede din punct de vedere vibrațional? Conductele de apă sau încrederea dintre oameni? Nu înțeleg întrebarea, că îmi vin mai multe imagini și sunt combinate. Și nu reiese informația din ele. Te conectezi la o catastrofă tehnogenă. La 3, 1, 2, 3. Tehnogenă în ce sens? Că tehnogenă nu văd conductele de apă. Văd instalații care se distrug. Da. Adică Ce se poate mai repede din punct de vedere vibrațional reface? Aceste instalații sau încrederea între oameni? în primul rând, reorganizarea oamenilor din neapărat că este încredere,
dar o să merg pe o formă de civilizație care sunt învățați cu ea. Și atunci trebuie să se reorganizeze, să-și îmbunătățească stilul de trai, indiferent că e tehnologia, merg înainte. Aici încrederea și nu, că ai încredere sau nu ai încredere, dacă nu te remontezi, să refaci structuri fizice, rămân distruse și atunci societatea se reorganizează pe forme de altfel, pe forme de încredere pe o comunitate sau pe tehnologice în alt fel. Și cei care rămân în timp pe spațiul respectiv se reorganizează prin încredere și refac, nu refac în toată structura, fac altceva peste. Se deteriorează ce a fost vechi, să reform. Re, zice, reciclează. Da. Elena, la 3, dezactivezi sensul cuvintelor, tuturor cuvintelor, 1, 2, 3, au rămas doar vibrațiile lor. Civilizația este frecvența fricii sau frecvența liniștii? Are amândouă. Are amândouă. Este Are o, și între ei, da, este fluctuație. Depinde ce este mai între, aproape de frică sau de liniște? nu, e mai aproape de combinație tulburătoare, Mhm, este în mhm. mijloc. Cultura este frecvența tristeței sau frecvența iubirii? O formă de iubire. Mhm. Și tristețe și bucurie și forme de emoționale, mentale, creative sunt combinate. Dar sunt la nivelele astea, nu sunt la nivelele sursei. Este ceva specific unei civilizații într-un loc specific. Care dintre aceste două noțiuni este mai aproape de lumina sursei? Cultura sau civilizația? Amândouă se întrepătrund și urcă în sus că se transformă. Și nu rămâne nici una, nici alta, că ele ajung la un nivel atât de înalt pe spirală, încât fiecare se duce la locul ei. Ele se unesc într-un buc și merg pe o spirală, încep să aibă conștiință de sine, să se acumuleze informația, să se structureze bine în straturi și dimensiuni, densități și până la urmă fiecare cu ce a acumulat se face ca și cum o crește o sferă mare. Din ea se lumina, adică se purifică sferele, se reașează în el și pleacă. E ca un sine mare care are mai multe forme de matrici și pleacă. Da. Dacă omul dispare de pe planetă, ce va rămâne să vibreze mai mult timp în eterul Pământului? Orașele sau sensurile? Rămâne doar informația în straturile originale, în câmpurile morfice, purificate și la cine dă voie Mama Terra să fie accesate. Deci rămâne stratificată toată informația a Terei. Odată cu ea se duce și ea, odată cu informația ei, către sursă. De nici una, nici alta. Rămân amândouă, dar nu are întâietate nici una, nici alta.
Care este diferența vibrațională dintre cunoaștere și înțelepciune? Hm. Cunoașterea fără înțelepciune există, o vedem, dăm de tot timpul în corpurile fizice de ea. Dar înțelepciunea dăm de foarte puțin. Înțelepciunea deja acoperă, trece peste informație și o structurează într-o formă, într-o ordine și într-o vibrație anume care are legătură și cu sursa, înțelepciune, conștientizare și sursă. Înțelege? Cunoașterea Înțelepciunea înseamnă a privi ca observator și a privi amândouă laturile ale informației sau mai multe. este înțelepciunea esența culturii? Nu. Înțelepciunea este înțelepciune și poți să ai informația și nu trebuie să ai cultură, să culegi informația. E vorba de conștientizare, că poți să trăiești în natură în rezonanță cu tot ce este informație și ceea ce cunoaștem ca și cultură, noi ca și civilizații, să fii în afara civilizației, să fii în rezonanță cu Terra, să cunoști totul despre plante, despre rezonanța ei, să fii în rezonanță cu ea și să ai informația, să fii observator foarte bine și să fii înțelept, să fii atât de înțelept încât să depășești civilizația. Și atunci oamenii vin la înțelepciunea ta. De a canaliza pe înțelepciunea respectivă, nu a prinde neapărat informația, cât de a înțelege forma de înțelepciune. Cum se E- face, devii înțelept. Da, Este înțelepciunea mai aproape de civilizație sau mai aproape de cultură? și de una și de alta, fiindcă știe să le privească pe amândouă, ca și observator. Dar cunoașterea, de ce este mai aproape de civilizație sau de cultură? Depinde ce cunoaștere este, dacă este tehnică, este cu civilizația și beneficiază civilizația la maxim și dacă este artistică și informațională, mai este culturală. Deci sunt două etape. Și asta tehnologică ține tot de o formă de cultură, dar este mai aproape de oameni, fiindcă oamenii beneficiază direct. Pe când dacă privești un tablou sau, bine, mai este și arhitectura, dar este o artă tehnologică, mai mult tehnic-tehnologic care beneficiază, este combinată. Așa zis, am spus asta că să se înțeleagă. Dar să privești un tablou, să vezi o sculptură sau este, nu este pentru uh, pentru oameni, pentru toți, pentru marea majoritate a oamenilor, doar grupurile care îi atrage. De a spun, arta este pentru mai puțini oameni și tehnologia este care se folosește. Le e mai ușor cu ea, dar îi face și mai dependenți. Da, Informația este mai aproape de civilizație sau de cultură? da și de una și de alta. Conștientizarea Este pentru cei care o integrează. Să fie conștient de tot ce este, tot ce ești, tot ce este în jurul tău și cum se manifestă și în ce realitate sunt fiecare. În ce dimensiuni, pe ce dimensiuni experimentează și cum experimentează. Să vezi toate aspectele.
Elena, ce trebuie să domine acum pentru vindicarea umanității? Cultura sau civilizația? Niciuna. Conștientizarea de sine. Oare Cultura cu civilizația formează o formă frumoasă de experimentare, așa, prin toate formele de, de experimentare, că e artă, indiferent în ce formă teatrală, picturală, uh, în orice formă de manifestare de artă, uh, că e tehnologică, uh, experimentează prin ea, de sunt cam la același nivel, dar dacă au conștiința de sine amândouă, este experimentală, totală, liberă și frumoasă. Deci sunt cam pe același plan ele, dar cu conștiința. Hai să zicem, nu chiar conștiința la nivel asta, la înțelepciune. Cuvântul potrivit este înțelepciune. Le combină foarte frumos și experimentează frumos. Ele se experimentează frumos în amândouă, fiindcă este și de a face ceva tehnic și de a crea o pictură sau a juca într-un act teatral sau de a face de a croi ceva, este tot a crea și a face ceva creativ, că la bază este creația. Să te bucuri Deci, de ea și să o dai bucuriei și tuturor să experimenteze, să se bucure de ea. Aici este și este forma de înțelepciune. Dacă se duce pe un canal să fie folosită și acaparată de cineva și dusă cu țărâita doar să dea energie, aici duce către o degenerare. deci este necesar o armonie Armonie, între cultură și civilizație. civilizație și deasupra lor să fie cel mai aproape cuvântul și cel mai înțelepciune. Înțelepciunea. Că conștiința este conștiința totală și de sine și ceea ce este combinația unei civilizații este deasupra. Deci alea sunt straturile deasupra către sursă. Dar primul înțelepciune este combinația între ele și experimentarea într-un mod armonios și frumos. Bine. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschidem un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche proaspătă și plină de energie. Acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Mhm. Cum te simți? Foarte bine la sfârșit, când am văzut combinația aia frumoasă, dacă s-ar întâmpla într-o civilizație ca să fim liberi, ce fain ar Da, fi. minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse.
Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperire interioare. La revedere! Numai bine!